Și astăzi ne jucăm The Strongest Battle. Vreau să facem una de la The Hound. Nu mă judeca sunt un noob pe asta. Și întrebarea mea este cum fac acest The Hunt. Asta e să vedem. Poate găsesc ceva. Ce să știe. Tanner sau tomat. Și de ce nu e nimic aici? Totuși. Aud ceva. Bun, nu știu. Să vedem ce avem pe aici. Oare găsim ceva? Văd ceva acolo. Nu e... Asta copacului. Nu știu să vorbesc. E oare pe aici sus? Nu cred că se poate urca aici, cum am spus. Nu se poate urca aici, normal. Că de ce nu? Ce făcui? Și o întrebare, pe unde merg? Vreau niciun bun. Vreau doar să caut ceva, oare sunt două? Și ce aud? Aud avioane. Bun, nu știu ce aud. Dar de ce nu-i nimic? O să găsesc. Oare trebuie să omor un de ăsta? Oare trebuie să omor un de ăsta? S-a teleportat. S-a teleportat. Un sincer. De ce îmi dă lag? Oare trebuie să mor ăsta? Sau chiar în adevărat? Nu, cred că trebuia un om adevărat. De ce am două chestii chaturi? Ce-o m-a auzit? Dami, te-ai... Dami, suntem prieteni. De ce te închini? De ce îi dau rău? Ce îl lovesc? De ce îi dau damage? N-are niciun... Wow. De ce n-a mers? Despre nu, acum... Încă de-abia ești la jumătate, Și așa a murit cu 10 pune. Nu trebuie să faci nimic. Să trecem la următorul joc. Iubi! Următorul joc este un joc care m-a jucat des când era mic. Care tot este The Hunt Event. Ce fac eu aici? Eu am făcut deja stage-ul. Mai trebuie să fac. Deci eu știu ăștia de la stage-ul. Trebuie să mergem pe aici. Și uite, știu și cum să mă feresc. Doar că e un pic mai greu. Sau nu e mai greu. I-a dat pauză, își bate joc de mine. Ce mi-a dat? Ia că, dacă nu știați, eu am virus. Mergi odată. Stai. Nu. Nu vreau să sufer. Deci aici știu că este unul. Uite! Uai!
Și pe aici unde trebuie să merg, A, nu. O, nupi. Așa, a luat primul checkpoint, asta nu era. Nu, am murit. Dar e simplu jocul. Nu, dar cât? Am o micuță idee. Nu! Cum faci? Deci cum faci? Te ferești cu te ferești. Și ce stă ăla acolo? De ce? Nu mă ajută nimeni? What? Reuși! Stage-ul 1! Holy shit! Oh, nu. Iai! Vroia să mă fraierească, e? Eu sunt mai bun decât... Asta e, să băgam ceva nou. Uite. Opa! Am primit! Deci mai trebuie încă stage-ul 2. Deci, să vedem stage-ul 2. Stage 2. A reușit, dar stage-ul 2 100% este mai greu. Da. Știu stage-ul ăsta. Opa, este ca greu. Știu stage-ul ăsta, l-a terminat. Dar că e greu. Nu acum! Nu! Ia! Yaki, te urăsc. De ce acum? Nu, acum trebuie să dau, da, vezi? Yes. Aici pun checkpoint-ul. No! Ne vedem când termin și stage-ul. Asta, da, joc. De ce este unul acolo pe jos? Nu, acum o să fie și... De ce nu? Mă bag direct pe aici, băi, proștilor. Ce sunteți? Nu, acolo o să fie greu. Putea să trec pe acolo. Nu, pe aici o să fie greu. Își bate joc! Nu, deci. Asta e trist. Este unul pe aici. Bro! No! Acum am enervat. Pe unde merg? Pe aici? Sunt confuz. Mi-a dat ceva joc. Mi-a dat un joc în cap. Un joc în cap. Chiar. It's impossible! Este imposibil să faci asta. Nu, aici, da. Nu.
Yes! Nu, aici da. Aici... Da, este greu. Știu să mă feresc și știu că o să vină unul. Cum a spus? Uite, aproape am ajuns. Nu, asta da. Nu! Yes! Yes! Am reușit. Prietenilor, am reușit în 10 minute. Deci dacă v-a plăcut acest videoclip, să dați un like. Și dacă mai vreți videoclipuri cu The Hans, să scrieți cu 3 mere în comentarii. Vai! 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 Nu mă mai joc niciodată de Hunt First Edition.